Olimpia. Am auzit despre campania dumneavoastră despre reciclare, că primim un bilet gratis la, dacă aducem peturi. Pentru a primi un bilet verde, adică o intrare gratuită într-un muzeu, e nevoie de 5 materiale reciclabile. Fie că vorbim despre peturi pe care le punem la plastic, fie că vorbim despre sticle, borcane sau doze de bere sau suc. Casa Dosoftei sau Muzeul Vasile Bogor sunt gata să ofere acces gratuit celor care duc acolo obiecte bune de reciclat. La fel și Casa Muzeelor, unde pot fi vizitate alte 5 instituții culturale. Pentru a intra gratuit în toate aceste clădiri, ar fi nevoie de 15 peturi sau sticle. Ați ales deja ce doriți să vizitați astăzi? Muzeul Poeziei. Am exercițiul reciclatului, dar mi se pare foarte interesant, nu doar faptul că te simți bine că ai ajutat planeta, e un bonus. Ideea prins și la tineri care nu obișnuiesc să viziteze muzeele. Acum că am putut să aduc niște peturi și să primesc cum ar veni un bilet gratis, am zis că de ce să nu profit și să vin să mă uit. Am fost la copilăria în comunism și a fost foarte interesant. Campania este rodul unui parteneriat între autoritățile județene și mai multe instituții locale. Am găsit o variantă printre care a lega cultura de reciclare, că până la urmă și reciclarea putem să spunem că face parte dintr-o cultura a fiecărui cetățean. Anul trecut, în stațiile de sortare ale județului Iași au intrat aproximativ 20.000 de tone de deșeuri, dintre care peste 10.000 au fost trimise către fabricile de reciclare. Campania derulată în capitala Moldovei durează până vineri, 9 iunie.